Dragi prieteni, sunt bucuros să vă salut. Sunt pastorul lui Jimmy Tsoi de la Biserica Betania din Chicago și vreau să vă mulțumesc că aveți interes pentru slujirea de la Biserica Betania. Rămâneți cu noi, închinați-vă lui Dumnezeu și El să ne binecuvinteze pe toți. Vreau să citim și versetele 11 și 12 din Tit, capitolul 2, locul de unde a citit fratele Alin în limba engleză. Tit, capitolul 2. Versetele 11 și 12. Este pagina 1172. Căci harul lui Dumnezeu care aduce mântuire pentru toți oamenii a fost arătat și ne învață să o rupem cu păgânătatea și cu poftele lumești și să trăim în veacul de acum cu cumpătare, dreptate și evlavie. Amin. Mulțumesc, scumpii mei, vă invit să vă reocupați locurile. Ne bucurăm de prezența Domnului. Ne bucurăm de cuvântul lui Dumnezeu. Ne bucurăm de inima deschisă a poporului și de așteptarea aceasta pe care frații și surorile o au, să vină Domnul și să mângâie, să vină Domnul și să ridice, să vină Domnul și să boteze cu Duhul Sfânt, să vină Domnul și să împrospăteze dragostea și răbdarea și mila și bunătatea în fiecare inimă. Îl așteptăm pe Domnul să facă o lucrare de înnoire și de trezire în inima noastră. Că suntem oameni neputincioși și avem nevoie de har și de ajutor divin. Scumpii mei, ne-a rămas ceva timp pe care vrem să îl folosim spunând un cuvânt scurt de învățătură și în limba română. Și vreau, prin harul și călăuzirea Domnului, să continuăm gândurile spuse de fratele Alin, rămânând în contextul învățăturii despre echilibru, despre o atitudine fără extreme, despre o atitudine unde stăpânirea de sine domnește, despre chibzuința care se bazează nu pe sentimente, ci pe principii, pe valori, pe priorități, pe caracter. Rămânând la subiectul cumpătare și cel vecin cu aceasta, înfrânarea. Învățătura din credința ortodoxă spune că cumpătarea este virtutea prin care omul pune cuvenita măsură în toate faptele vieții sale. Însă, cumpătarea de care vorbește Biblia este o atitudine pe care Dumnezeu o așteaptă de la noi, dar prea înaltă pentru ca noi să o putem manifesta. De aceea, cumpătarea este produsă de harul divin în inima omului, și omul credincios trebuie să se lase la îndemâna lui Dumnezeu și prin prezența și lucrarea Duhului în el să promoveze, să se dezvolte, să găzduiască cumpătarea. Citeam în versetul 11 că harul lui Dumnezeu care aduce mântuire pentru toți oamenii ne învață. Observați, harul lui Dumnezeu aduce mântuire și harul lui Dumnezeu ne învață. Ce ne învață harul lui Dumnezeu? Noi numim har o emoție, o stare sufletească caldă. Dar priviți că Biblia spune că harul are drept scop să ia din cer mântuirea și să o aducă pe pământ în inima oamenilor care se pocăiesc și cred. Dar, dacă la nivel de eveniment să aducă mântuirea, la nivel de proces să îi învețe, harul ne învață, harul ne instruiește, harul ne formează. Ce ne învață harul? Ne învață în primul rând ce nu trebuie să facem. Spunea versetul 12, ne învață să o rupem cu păgânătatea, adică să nu mai trăim în necredință ca înainte să vină harul noi. Și de asemenea, ne învață să o rupem cu păgânătatea și cu poftele lumești, adică să nu ne mai lăsăm conduși de instinctele păcătoase ale cărnii, ci să fim conduși de principii, nu de carne. De Duhul, nu de dorințele carnale, naturale, omenești. Pe lângă faptul că harul ne învață ce să nu facem, ne învață și ce trebuie să facem. El ne învață să trăim cu cumpătare, dreptate și evlavie. Cumpătarea este relația cu mine însumi. Dreptatea este relația cu semenii. Iar evlavia este relația cu Dumnezeu.
Cumpătarea este relația cu mine, de aceea este necesară înfrânarea. Dreptatea este relația cu semenii, de aceea este necesară dragostea. Și înfrânarea este relația cu Dumnezeu, de aceea este necesară pocăința și credința. De ce este necesară cumpătarea? Cumpătarea este calitatea morală fundamentală a fiecărui copil al lui Dumnezeu. Dacă un om e născut din nou, dacă un om e botezat în apă, devine credincios, membru al unei biserici și nu e un om cumpătat, în primul rând el nu face dovada că lucrează Dumnezeu în el și în al doilea rând va provoca în comunitate multă ceartă, mult conflict, multă dezbinare și va fi un factor de multă neînțelegere și cârtire. Pentru că el, neputându-se ține pe sine în control, această lipsă de control din viața lui se va răsfrânge asupra relației lui cu oamenii și el nu va fi folosit de Dumnezeu pentru pace, ci se va lăsa folosit pentru alte lucruri care nu promovează pacea și liniștea în poporul lui Dumnezeu. Uitați ce spune Dumnezeu. Sfătuiesc de asemenea pe tineri să fie cumpătați. Dragi tineri, Dumnezeu vă spune să fiți cumpătați. A fi cumpătat înseamnă a avea echilibru. Să nu te înclini înspre dorințele carnale. Iosif a fost cumpătat în probleme de senzualitate. A venit o femeie la el și l-a provocat. El a fost cumpătat. Daniel a fost cumpătat și cei trei tineri de asemenea. Ieremia a fost cumpătat. Și sunt foarte mulți tineri în Biblie care au fost provocați ba cu senzualitatea, ba cu violența, ba cu alcoolul, după cum spunea Alin, cu fiii lui Recab. Dar în ciuda acestor tentații care lucrează în carne, ale acestor dorințe care se aprind uneori în inima noastră, noi suntem chemați să reacționăm la aceste tendințe, la aceste ispite, printr-o atitudine a Duhului din noi, prin cumpătare. Să fim înțelepți și echilibrați, să nu ne aplecăm înspre dorințele carnale, ci să rămânem drepți înaintea Domnului. Dar nu numai tinerii sunt sfătuiți să aibă cumpătare. Biblia spune, femeile mai tinere să fie cumpătate, bătrânii să fie treji, vrednici de cinste, adică meritoși, să merite cinstea, nu să o pretindă, ci să fie cumpătați. Nu doar tinerii. Să fie tinerii, femeile, bătrânii și episcopul trebuie să fie cumpătat și slujbașii trebuie să fie cumpătați. Cumpătarea este un specific al oamenilor născuți din nou. Vine diavolul și lucrează în carne și pune firea să te enervezi, pune firea să cârtești, pune firea să disprețuiești, pune firea să te cerți. Pune firea să faci lucrurile lumii în adunarea lui Dumnezeu între frați. Și dacă ești gol de Duhul și dacă ești departe de Evanghelie, de rugăciune, de post, de Scriptură, te vei lăsa târât în planurile diavolului și nu vei pricepe că nu ești folosit de Dumnezeu, ci de diavolul. Și Biblia spune, fiți treji, fiți atenți, fiți echilibrați. Fiți cumpătați, aveți mare grijă cu cine vorbiți și ce vorbiți, aveți mare grijă ce promiteți, aveți mare grijă ce hotărâți, aveți mare grijă în ce anturaj stați, fiți cumpătați. Dumnezeu se așteaptă de la tineri să fiți cumpătați, dar asta nu e ușor, trebuie să vă luptați. Viața este ca un mers pe gheață și când mergi pe gheață este mai greu decât atunci când mergi pe asfalt, pe beton. Se așteaptă de la femei Dumnezeu să fie cumpătate. Stimate surori, când veniți în adunare, fiți cumpătate, echilibrate, cu vestimentația. Fiți cumpătate cu tendința de a critica. Fiți cumpătate cu tot felul de discuții care nu zidesc și care cheamă o sânda lui Dumnezeu. Fiți cumpătate în toate lucrurile și feriți-vă de orice vi se pare rău. Pentru că Dumnezeu este drept și sfânt și deasupra noastră. Frați dragi, frați în vârstă, fiți oameni cumpătați, Biblia spune, bătrânii
să fie vrednici de cinste. Asta înseamnă să merite cinstea. Să aibă un comportament care atrage cinstea și respectul celor din jur. Pentru că trecând prin viață, având zeci de ani mai mult decât cei tineri, au învățat din eșecuri, au învățat din încercări, au învățat din experiențele vieții și experiența îi ajută să fie mai grijulii, mai prudenți decât tinerii care sunt agresivi și se hotărăsc repede, vorbesc repede, se pripesc. Spune bătrânii să merite cinstea, să se uite adunarea la ei și să spună: omul acesta mă obligă să-l respect prin atitudinea lui. Frați în vârstă, care sunteți ca părinții noștri, care sunteți ca bunicii noștri, dumneavoastră știți că noi nu mai avem părinți și nici bunici. Ori i-am lăsat în România, ori i-a chemat Domnul acasă. Dar avem în adunare oameni cu părul cărunt. Comportați-vă în așa fel încât să ne fie ușor să vă respectăm, încât să ne fie ușor să vă dăm cinstea. Comportați-vă în așa fel să ne oblige atitudinea dumneavoastră să vă tratăm nu ca pe bunicii altora, ci ca pe bunicii noștri, nu ca pe tații altora, ci ca pe tații noștri. Oamenii cu care ne lăudăm în adunarea lui Dumnezeu că țin la pace, că se ocupă de creșterea acestor copilași, că îi aduc pe cei care alunecă înapoi în casa lui Dumnezeu, că au tot timpul un cuvânt de pace, mai lasă-l și anul acesta. În general, bunicii sunt mai răbdători. Care bunic nu vrea binele copilului lui? Care bunic nu vrea binele nepotului lui? Cât de îngăduitor e un bunic cu nepotul? La aceasta ne așteptăm în adunarea lui Dumnezeu de la cei bătrâni. Avem aici zeci de tineri la formații și nu neapărat au nevoie experiența pe care ați acumulat-o în zeci de ani pe care îi aveți în fața noastră să se reflecte prin răbdare, prin promovarea păcii. Veniți și cu experiența pe care o aveți, sfătuiți, Biblia spune, femeile în vârstă să le sfătuiască pe cele mai tinere. Dacă vedeți femeile mai tinere că n-au un comportament cuvincios, nu cârtiți pe holurile bisericii unul cu altul, că asta nu onorează o vârstă de 60, de 70, de 80 de ani, ci spuneți lui Dumnezeu și persoanei în cauză, cu blândețe, nu de față cu alții, ci într-un colțișor: să nu te superi, dragă soră mai tânără, dar îți vorbesc ca o mamă, că poate mama ta nu e cu tine. Îți dau un sfat pentru sufletul tău: să nu crezi că biserica te apreciază pentru fustaia scurtă. Să nu crezi că biserica te apreciază pentru comportamentul ăsta indecent. Eu am trecut prin viață și te sfătuiesc cu dragoste. Te rog, consideră sfatul meu. Iar dacă sunteți un frate mai în vârstă, mergeți la unul dintre tinerii aceștia pe care nu mai prididim, nu mai avem timp să-i sfătuim, și pe holurile bisericii și oriunde îi întâlniți în parcare, dați-le un sfat, dar un sfat care să fie primit. Spuneți-i: tinere, eu am fost odată ca tine, însă pentru că m-am născut mai de mult, vreau să-ți dau un sfat. Să nu crezi că tatăl tău îți vrea răul atunci când îți spune așa și așa. Uite-te la mine. Te rog frumos, consideră sugestia mea. Fă așa și fă așa și fă așa. Respectă-l pe păstor. Respectă-l pe dirijor. Respectă-l pe tatăl tău care ți-aduce pâine acasă. Respectă-o pe mama ta care te-a purtat în pântece și care n-a dormit zeci de nopți pentru tine. Respectă-i pe frații care-s mai în vârstă în adunare. Deschide-le ușa să intre primii. În felul acesta Dumnezeu te va aprecia. Asemenea sfaturi sunt necesare în casa lui Dumnezeu, care să pună unitate între frați, care să dea respect la cei mai în vârstă. Asemenea sfaturi avem nevoie. Asemenea sfaturi, frați și surori. Generația aceasta de copii are nevoie și de exemple, nu doar de predici. Predicăm în limba engleză și îmi predica în limba română, însă uneori ei văd pe holurile bisericilor, aud în anumite camere sau în parcare lucruri care sunt împotriva predicilor de aici și se întreabă: care e adevărul? Cel pe care l-am auzit în predică sau cel pe care l-am văzut pe hol sau în parcare? Scumpii mei,
nu contribuiți la distrugerea lor. Au dreptul să trăiască într-o biserică unde au niște adulți model, unde au niște bătrâni care se tem de Domnul și care promovează pacea, care promovează sfințirea, care aduc sfătuire și ridicare și construiesc în tinerii aceștia, făcându-i să iubească adunarea lui Dumnezeu și să vină cu plăcere aici. Nu-i disprețuiți, că au fumuri în cap, după cum iertați-mă și eu am avut la vârsta lor. Ajutați-i să stea în adunare, rugați-vă pentru ei. Adunarea aceasta nu e o facultate, e un spital. În spital nu trebuie să meriți să intri, dar în facultate trebuie să meriți să intri. În spital intri că ești bolnav. În adunare, în facultate trebuie să fii foarte deștept să intri. Facultatea selectează și numai cei grozavi intră, dar în spital, când se îmbolnăvește și săracul și bogatul, trebuie să intre. Că doar acolo se fac oamenii sănătoși. Și spunea Hristos odinioară, n-am venit pentru cei sănătoși, am venit pentru cei bolnavi. Orice amărât intră în adunarea aceasta, vă rog, contribuiți să se simtă bine. Poate că miroase a țigări, poate că are un cercel în ureche, poate că îl știți ca pe unul care a făcut nu știu ce lucruri în comunitate. Dacă nu aici se pocăiește, unde în altă parte? Mergeți la el și spuneți-i, cred că anii pe care i-ai trecut te-au convins de faptul că locul tău nu e afară, este aici. Să știi că te iubesc, mă rog pentru tine și am să te caut cu privirea și duminica viitoare. O astfel de atitudine va zidi adunarea lui Dumnezeu. Cumpătare înseamnă o atitudine echilibrată față de mine însumi, față de oamenii din jurul meu și față de Sfântul Dumnezeu care este deasupra. Scumpii noștri, așa cum noi ne aducem aminte de calitățile sau de defectele oamenilor care au fost înainte de generația noastră și tot pomenim dându-i exemple pozitive sau negative, este adevărat, așa facem. Spunem, băi, am avut o bunică sau am avut un bunic sau am avut în adunare pe cineva și în funcție de situație, de subiect, dăm un exemplu negativ sau pozitiv. Așa ne vor da și pe noi, copilașii aceștia, într-o zi exemple. Exemple de liniște și de pace, de omenie, de iertare, de răbdare sau de altceva. Vă chem în această seară, dragii mei, să vă gândiți că viața este trecătoare. Trece indiferent ce facem cu ea. Haideți să stăm înaintea lui Dumnezeu cu discernământ, ca niște oameni care am trecut prin viață, care am avut parte de suferințe și de necazuri și am învățat din ele. Și dacă va veni Hristos la noapte, să nu mai avem nevoie de o zi ca să ne pocăim, ci astăzi să fie ziua în care ne pocăim și la noapte când vine Domnul să spunem, Doamne, îți mulțumesc că am fost aseară la adunare și că prin cuvântul Tău mi-am aplecat inima înaintea Ta, m-am smerit, mi-am cerut iertare și în ceea ce mă privește pe mine și acești copilași pe care mi-ai dat, Doamne, Te rog frumos, fă-mi parte de nădejdea pe care am avut-o o viață, că mă vei chema la Tine. În numele lui Iisus te rog, stimata adunare, așa trebuie să fie adunarea sfinților. Și vă rog pe fiecare dintre dumneavoastră, dați-vă aportul, pentru că Dumnezeu într-o zi va judeca și pe mare și pe mic, și pe tânăr și pe bătrân. Vă chem să vă ridicați și împreună să ne rugăm în încheierea serviciului divin. Sperăm din inimă că prin mesajul biblic pe care tocmai l-ați ascultat, Dumnezeu a atins sufletul dumneavoastră. Vă încurajăm să reveniți alături de noi pe www.betani.cc sau pe www.bisericabetania.com pentru următorul mesaj. De asemenea, vă invităm să vizitați și să folosiți în funcție de nevoile dumneavoastră resursele site-ului Bisericii Betania. Dacă aveți nevoie de rugăciune sau de ajutor în înțelegerea scripturilor, vă invităm să ne scrieți la adresa de e-mail luigi@betani.cc. Până data viitoare, când ne vom închina și vom studia Biblia împreună, ne rugăm lui Dumnezeu să vă binecuvinteze viața, familia și viitorul.